Bună ziua, dragii mei telespectatori Casa Iubirii! Bine ne-am reîntâlnit! Astăzi voi face rezumatul zilei de ieri, dar nu înainte de a vă mulțumi pentru vizionarea vlogului și pentru distribuirea lui, în mod special Dan Keeper, Maia Golovin, Florica Perca, Duță, Nicoleta, Doina Roșca, Emilie Istrate, Petru Achim, Ghiță Ghiță, Dea, Maria Mirabela, Maia Maria, Maria Braică, George Ombre, vă îmbrățișez cu draga voastră pandele Laura! Dragii mei telespectatori, înainte de a începe rezumatul zilei de ieri, vreau să vă mulțumesc pentru live-ul de aseară, unde am fost în număr foarte, foarte mare. În seara asta, la 8:30-9, ne vom întâlni pe TikTok, pe live-ul telespectatorilor și dacă se actualizează datele și voi ajunge în timp acasă, astăzi, după prima emisiune, 12:30-1, voi intra pe live-ul telespectatorilor pe canalul de YouTube, acest canal nou, Casa Iubirii, Laura, live-ul justițiarilor. Așa că abonați-vă, este gratis și apăsați pe clopoțelul roșu să vă notifice în momentul când intru live. Nu știu exact, între 12:30-1:00 și un pic. Dacă se actualizează datele acestui canal, voi intra pe live-ul telespectatorilor după emisiunea de dimineață. Dragii mei telespectatori, ieri a fost o gală incendiară. Din punctul meu de vedere, a început de prima dată în forță. Se pare că Bogdan Căpcăunul începe să își arate adevăratului caracter și părerea mea că a venit cu temele făcute de acasă. Este de o brăznicie și un tupeu ieșit din comun, un copil la 22 de ani cu atâta tupeu în el, ori nu-l duce capul, ori a venit cu temele făcute de acasă. Să nu-mi spuneți mie că ăsta de 22 de ani, Căpcăunul ăsta, a venit îndrăgostit de Virginia. Nici măcar n-a știut să argumenteze. El spune că și-a dat seama că Virginia îl place pentru că a avut palmele calde. Păi mă, băiatule, tu ai băut apă stricată? Sincer, deci ceea ce am văzut la tine, Bogdane, Căpcăunule, n-ai făcut altceva decât ai arătat lumii întregi că nu te duce capul și că ești înalt ca o prăjină și multe, multe altele. Dar n-ai făcut altceva decât te-ai făcut de tot râsul. Am întrebat aseară pe live toți bărbații și crede-mă că au spus toți în cor, Robi a fost, s-a abținut prea mult, că alții ar fi făcut mult mai urât. De unde și până unde tupeul ăsta pe tine? Ești fals, mincinos și exact ce am spus de prima dată, ești altoit cu Bogdanel, cu Ștefănel și cu Daniela. Tu ești 3-in-1. Tu le ai pe toate. Văd că ești plecat cu Sorcova bine. De asta ți s-o fi mărit și cap. Așa că un mare, mare dislike. Se pare că Ștefan îți ține hangul spunând că Robi te caută pe tine. Să facă Robi poze cu tine. Ferească Dumnezeu, Ștefane, ați luat-o randeaua. De frica de a ajunge acasă, să nu munciți și să stați să mâncați gratis, începe să vă pierdeți și ultima demnitate pe care o aveți, minimul ăla de demnitate. Să-ți fie rușine, Ștefane, și ție, Căpcăunule. Ce vedem cât tupeu pe omul ăsta, care zici că e uriașul prostănac, vine către Virginia cu un tupeu nemărginit și o salută pe Virginia pupând-o pe obraz. Dacă pupa toate fetele și le saluta pe toate, să zic, era de complezență, din politețe, îl înțelegeam. Dar faptul că tu începi o ceartă cu Robi la vestiar și vrei să arăți lumii întregi că tu ești șmecher și că tu știi cum să abordezi o femeie, nu, ne-ai arătat cât de fraier ești. Sincer. Măi, uriașul prostănac.
vedem tupeu pe tine că te duci spre Virginia. Din punctul meu de vedere, Virginia a greșit fatal acceptându-i salutul și pupatul pe obraz. În condițiile în care, repet, dacă le lua pe toate fetele la rând, ea era a patra sau a treia pe scaun, o mai înțelegeam. Și de acolo tot tăvălugul la acest uriaș prostănac să creadă că Virginia îl place. El în conștientul lui, în subconștientul lui, cred că știe, că a venit cu lecțiile făcute de acasă, că Virginia n-are nicio treabă. E uriașul prostănac și cu degețica. N-are nicio treabă cu el. Dar el vrea să, exact cum a spus Robby, îl caută, știind că Robby are hate, singura modalitate să se facă afirmat și văzut în această emisiune era să se dea la Virginia. Virginia, din punctul meu de vedere, scuză-mă pe mine, dar Bogdanel te consideră pradă ușoară. Tu, dacă erai o fată corectă, din start îl refuzai. Niciodată îi dădeai, nu-i dădeai voie să te pupe pe obraz și întindeai mâna și spuneai, te rog foarte frumos, eu nu sunt pradă ușoară și ce fel de femeie mă consideri. Suntem doar colegi de platou și atât. Dar atâta timp cât râdeți, chiar ironic, chiar de prostia lui, nebunul crede altceva, exact cum făcea Bogdanel cu Ștefania. Ștefania l-a îmbrățișat ca să îi arate că este empatică cu el și gata. Credea că s-a îndrăgostit Ștefania și că îl place. Iar ceea ce faci tu, Virginia, mai mult ca sigur l-ai supărat pe Robby și pe bună dreptate. Nici o femeie corectă nu procedează așa. Dacă ai vrut să-l faci gelos, eu te asigur că mai mult îl înrăiești. Chiar dacă fetele îți atrag ție atenția că se uită la Roberta, că îi place de Roberta, că o place pe Giulia, se pare că nu ai cap și că te duc astea cu vorba și îți schimbă, îți mută cheița cum vor el. Se pare că, Virginia, cât te dai tu de deșteaptă, ești foarte influențabilă și, în primul rând, Virginia, prin ceea ce faci tu, nu faci altceva decât demonstrezi lumii întregi că n-ai încredere în tine. Chiar dacă Robby glumește cu fetele astea, dar sunt glume mai mult de umilință, tu demonstrezi lumii întregi că n-ai încredere în tine. Vezi, Doamne, în el. Dar, de fapt, nu e vorba de încrederea în el, este vorba de încrederea în tine. Tu considerând că ești mai urâtă ca ele, că ești mai neînsemnată ca ele și că Robby s-ar uita la altele. Și atunci nu pot să spun, Virginia, decât un dislike. Vei sta și vei suferi toată viața, vei plânge toată viața, că îți creezi tu singură probleme. Lăsați partenerii să râdă, să glumească, să vorbească. Nu deveniți puznice și nu-i obligați și pe ei să devină ca voi. Că nu va sta nimeni cu voi. Dacă sunteți genul de femei care le scoateți ochii din orice, doar că vorbește, doar că glumește, doar că este într-o emisiune și altă treabă, nu are cum să le evite și pentru asta vă deranjați, scuzați-mă pe mine, dar veți ajunge la 50 de ani singure cu sticla de vin în față. Așa că bine ar fi, Virginia, să stai să te gândești și să înțelegi un lucru. Te superi când ai motive întemeiate, nu doar pentru niște glumițe care se impun în această emisiune, pentru materiale, pentru a atrage publicul. Dacă vrei să devii cuplu Ștefan, Ștefania și Cosmin, veți zbura. Așa vor zbura și Cosmin și Ștefania, pentru că nu sunt în stare să arate nimic. De asta și spun, dragii mei telespectatori, Robby și cu
Virginia, sunt cei mai reali. Ei își arată aici toate deranjurile. Dar se pare că Virginia exagerează și nu are încredere în propriile ei forțe. Și asta mă supără cel mai tare la femei. Încurajați bărbații să vă părăsească. Văzând că îi tocați și că stați cu nasul în fund și că vă supărați din orice, nu faceți altceva decât le deschideți poarta să iasă de la voi. Părerea mea că ar trebui să glumești și tu, nu cu tenta amoroasă, cu băieții, nici să nu le dai importanță. Bravo, duceți-vă și glumiți cu el. Da, să uite la voi, bravo, bravo vouă, că glumește cu voi. Ce importante sunteți, vă credeți importante. Dacă erai diplomată, asta făceai. Dar mult mai multe vom vorbi pe parcurs. Asta e prima părere la ceea ce am văzut astăzi. Te văd foarte morocănoasă, te văd foarte supărăcioasă, din orice îți cade nasul, din orice îl privești pe Robi. Repet, nu a făcut nimic grav. A glumit cu niște colege de platou. Nu te-a înșelat, nu s-a pupat cu ele, nu le-a chemat în camera roșie, nu le-a pus mâna pe fund, decât vorbe. Și pentru asta faci prea multe nazuri și tu singură vei pierde, iar ele vor câștiga, că la un moment dat se satură de câte reproșuri și câte deranjuri ai și va pleca la alta. Asta este părerea mea și chiar vă rog frumos, dragii mei telespectatori și în general femeile, să vă dați cu părerea și bărbații care vă uitați la emisiunea asta, dacă v-ar plăcea o femeie care să vă toace din orice și să se supere din orice când vorbiți, când glumiți cu fete. Doar glumiți, nu pupicuri, nu întâlniri, nu chemat în camera roșie. Ținând cont că sunteți într-o emisiune și trebuie să faceți materiale. Bine cel puțin că ai avut replica către uriașul prostonac, chiar dacă nu voi fi cu Robi, nici cu tine nu voi fi. Aia te-a scos 80%. Cel puțin bine că ai verbalizat ceea ce simți față de Robi. Se vede cu ochiul liber că Robi te place, a fost foarte supărat și se vede că și tu îl placi, dar, repet, vina îți aparține când ai încredere în propriile tale forțe și că astea se joacă cu creierii tăi. Ce am mai văzut, dragii mei telespectatori, că Giulia iar ne minte pe față și spune că ea n-a adus subiectul cu Creața, cu trecutul Creței. Măi, Giulito, s-a văzut cu ochiul liber că deja ai ciocul mic, deja ești pe joc de glezne, deja ți-ai dat seama că ți-ai luat un hate de mare frumusețe și că toată lumea a scos-o pe Creața, a aplaudat-o, iar pe tine și pe Larisoaica v-au hulit în forță. De ce? Că s-a văzut că sunteți rele, că voi nu v-ați uitat în grădina voastră, dar aveți tupeul să arătați cu degetul către altele care sunt mult peste, din toate punctele de vedere, mult peste voi. Și atunci ați arătat răutatea voastră. Creața a fost demențială ieri, deci pot să spun că a fost savuroasă, râsul ei isteric în momentul când s-a văzut cu Patrick, când s-a văzut în față cu Patrick, ducea mâna să ia, cred, presupun că a vrut să, a crezut că Patrick o să-i aducă o batistă și a început să râdă isteric, dar din punctul meu de vedere a fost un râs de în momentul când ești într-o situație penibilă, jenantă și disperare. Disperată că ieși. Dar mi-a plăcut de ea că este fermă pe poziție, că jandarmul îi făcea semn să tacă, să tacă. Ea nimic. Ea turuia, n-avea nicio treabă. Se vede că e o femeie puternică, se vede că știe ce vrea, se vede că luptă pentru ceea ce își dorește să ajungă în finală, dar îmi place de ea că nu calcă pe cadavre. Nu mi-a plăcut o replică la ea,
că îl place pe uriașul prostănac, pe Bogdanel, că luptă. Păi da, dar nu luptă corect. Luptă cu provocări, cu instigări și cu asta nu sunt de acord. Așa că creața un dislike din punctul ăsta de vedere. Ce am fost foarte deranjată? De ce fetele l-au votat majoritatea pe Andrei? Și cine a fost? Giulita, Ștefania, Virginia, Rebecca și Larisa. Din punctul meu de vedere, sunteți niște fete obraznice, niște fete lașe, care nu v-am înțeles motivul de a-l vota pe Andrei la eliminare, în condițiile în care băiatul ăla nu v-a jignit pe niciuna, în condițiile în care băiatul ăla e de o finețe rar întâlnită la Ștefan și uriașul prostănac și l-ați propus la eliminare. Să vă fie rușine. Cumva vă este frică de Dan Andrei? Că vă puneți rău cu Ștefan și vă beștelește prin online? Să vă fie rușine. Ștefania Muta, de ce l-ai votat pe Andrei? Îți place Ștefan? Că-ți spune Ștefi? Virginia, de ce l-ai votat pe Andrei? Că este cu bun simț și educat și îl vrei pe Ștefan, care nu știe decât să vă înțepe și să scoată numai minciuni despre voi, despre tine a zis că ai păcălit-o pe Aleina, că ai dus-o cu Zăhărelu ca să o prindă Robi și cu Marius, de asta l-ai votat pe Ștefan? Să-ți fie rușine, Virginia. Încep să mă superi. Încep să-mi arăți că nu ești așa de corect. Și că te dai cum bate vântul. Să vă fie rușine. Și fac apel către staff. În momentul când veți considera că nu mai aveți băieți în casă, ne-ar plăcea, aseară pe live am întrebat, ne-ar plăcea să-l vedem înapoi pe Andrei, pentru că a arătat că este un băiat cu mult bun simț și educat. Nu vrem mincinoși și impostori ca Ștefan, care dă informații din casă, care se dă băiat bun în casă și de fapt toarnă tot și este sifonul din casă. Și se dă, vezi doamne, prieten cu Robi, dar de fapt nu-l suportă pe Robi, pe Patrick și pe Cosmin. Și sapă pe la spate. Așa că, dragii mei băieți, jandarmul, mare grijă. Mare grijă cu acest mustață în cameră. Nu mă crezi. Dar vei avea multe surprize neplăcute. Așa că, bine ar fi să plece Ștefan și să fie înapoi Andrei. Și chiar vă rog frumos, dragii mei telespectatori, cei care sunteți de acord cu ceea ce spun, că merita Ștefan să plece acasă, nu Andrei, să lăsați comentarii. Ștefan, acasă, Andrei, înapoi, în casă. Andrei deja pusese ochii pe Rebecca și se potrivește. Cine, Doamne, iartă-mă să fie ăsta cu trap-rap panchistul ăsta, care e Iuda pe pământ, îți râde în față și la colțul casei ți-a băgat cuțitul în spate. Virginia m-a dezamăgit foarte tare ieri. Foarte, foarte tare. Uriașul prostănac și ulterior că l-ai votat pe Ștefan. De ce? Face strategii. Virginia, ai ajuns să fii prietenă cu Giulia? Păi atunci, fetiță, să înțeleg că tu ești falsă? Să înțeleg că te dai că-l iubești pe Robi și îți găsești motive să te ceri cu el? Păi ia, acoperi pe ăla care dăm voi? De ce? Care e secretul vostru? Să vă fie rușine. La Giulita și la Larisoica n-am nicio pretenție. Aia Larisoica, Doamne ajută, bine că scăpăm duminica viitoare de ea și numai. Gata, scăpăm de ea, definitiv. A votat-o pe Creața. De ce Larisoico ai votat-o pe Creața? Săptămâna trecută ai votat-o la eliminare pe Virginia? Că vezi, Doamne, ai văzut tu că se ceartă. Dar ce te interesează, fetiță, pe tine? E, uite că ai rămas la Iași. E, uite că ai rămas. Sper că nu ți-ai luat și canapeaua din emisiune. Sper că n-ai luat și solarul și șoferul. Că vrei banca din spate de la Dubă. Cred că n-ai luat șoferul.
Sper să nu fi luat șoferul, că tu, ce-i al tău, e numai al tău. Ce bine pare că ai ajuns la Iași. Cum mă să scos pe Creața afară? De ce? Dar de ce nu te-ai propus tu pe tine? Da, uite că te-a propus staff. Cu toți banii lui America, l-ai luat de mână și ați plecat la Iași. Ce bine îmi pare. Să-ți fie rușine, ca să vedeți, dragii mei tineri, când faci rău cuiva, riști să cazi tu în acea groapă. Iar America, că a lăsat acel comentariu la postarea Mihaelei Chirteșiu, că tu n-ai fost eliminată decât că ți-ai cerut tu stop vot. Când ți-ai cerut stop vot? Cine te-a votat? Că nu te-a votat nimeni decât America. Dar ce crezi? N-am mai vrut staful. Ha, ia-ți sponsorul și du-te. Valea! Bine ți-au făcut. Pe faptele tale. Cred că ai făcut cea mai proastă alegere. A, da, bine, l-ai găsit pe America. Că te-ai întors în sezonul 2. A doua oară. Trebuia să rămâi cu hate-ul ăla, că era așa. Dar acum nimeni, nimeni nu te mai suportă. Ești mai obraznică decât Kinga. Și faptul că te duceai tu în fața poliției ca să vezi cât de perversă ești, ce ai vrut să faci? Să sperii pe toată lumea că tu ești aia care... Ce ai făcut în fața poliției? Ți-ai făcut buletinul? Ți-ai făcut mutația? De ce n-ai adus dovezile? Că ai spus că nu pleci din emisiune până nu clarifici. Ce să clarifici? Că dacă aveai ceva de clarificat, făceai ca Creața. Aduceai tot. Hai! Cu ce mă contrazice? Cu alunița pe care nu am? Dar tu, ți se pare că n-ai avut ce să aduci. Te-au lăsat o lună de zile să vadă ce aduci. N-ai adus nimic. Și atunci, de ce păcălești emisiunea? Ai venit să-ți bagi joc de băieți și să-i persiflezi și să le vorbești în nas că tu ești Larisa Groaza. Chiar că groază ești. E, uite că ești mecheră și poți și ai rămas la Iași. Bravo ție! Acolo să stai, să nu te mai vedem în platou. Că nu meriți să fii aplaudată la scenă deschisă și promovată. Și sper ca domnul America, aseară că mi-a intrat pe live, puteți să-l vedeți că am descărcat live-ul, sper să-și dea seama ce hram de femeie ești și să nu mai promoveze în viața dânsului falsitatea, minciuna și răutatea acestor concurenți. Nu de alta, dar este în credința lui Dumnezeu. Și ar fi bine să stea să mediteze. Cam asta s-a întâmplat, dragii mei telespectatori, ieri în emisiune și sper din tot sufletul să se remedieze situația din emisiune, iar fetele astea care votează la eliminare băieți cu minți și țin în casă impostori precum Ștefan, mincinoși și răutăcioși precum Uriașu Prostănac, să vă fie rușine. Rușine să vă fie. Și mai ales ție, Virginia. La tine aveam pretențiile cele mai mari. Și la Ștefania. Cam asta e, dragii mei telespectatori. Nu uitați să vă abonați la canalul de YouTube și să apăsați pe clopoțel, că s-ar putea 12:30 să intrăm pe acest canal live cu telespectatorii să ne spunem părerile despre emisiunea de dimineață. Vă pup cu drag, a voastră, Pandele Laura.